Trage-l, Teo, trage-l, trage-l. Trage-l, Teo, trage-l. Trage-l, bă, nu te lăsa, bă. Hai frumos, bă, frumos. Că fi... Mai încet, nu știu. Vine în Bureane, vine tu. Nu vine. Trage-l, Teo, nu lăsa. N-ai prieteni, nu merge înapoi. Nu merge înapoi. Nu merg. S-a rupe. Nu rumpe. Mergi lângă apă, bă, și așteaptă să scoată, bă. Că-l filmez. Cine-i pui piedic? Adu mânușa. Adu mânușa, bă, să ieși lângă cărucior. Lângă cărucior. Bravo, Teo! Hai cu mânușa. Nu mai trage fir. Teo, îți place? Ușor. A? Dă-i-l E bun. Dă-i unul ăsta. Nu li dau. Dă-i-l ăsta. Nu li dau, mă, da. Ce faci cu el?